să ziceam, să ne explice cum stă treaba asta. Horia îl cheamă. Horia este un băiat sensibil, curios, atent, sociabil, cu pasiuni și care zice despre el că este un explorator. De aceea ține asupra lui tot timpul un ceai hârțean, nu? Da. Acum nu. Ok. Nu are nevoie de el ca să ne cucerească. Ok. Bună seara! Aceasta este coperta cărții mele. Este mai degrabă cărticică pe care am scris-o la ideea mai multor persoane implicate și anume președintele Asociației Vicem Autism Andreea Sorescu, a editorului cărții Ileana Chim și a mamei mele. Bineînțeles că și eu am avut un cuvânt de spus în toată povestea asta și probabil cel mai important fiindcă am spus da. Mă numesc Horia Liza și am 13 ani, sunt elev în clasa 8 în București. Așa cum scrie și pe spatele cărții mele, sunt un băiat care îi place să exploreze natura, îi place compania oamenilor și îi place mult să vorbească. Am o fire veselă și curioasă și știu că felul meu de a fi mă ajută să fiu un șef iubit, fiindcă sunt șeful celor doi frați ai mei și am această calitate numai pentru că sunt cel mai mare dintre ei, dar și poate că pentru că noi, într-un fel, formăm o echipă, iar echipele au nevoie de un lider. Frații mei sunt ca niște soldați care mă urmează peste tot, fără ezitare, ca în poză. Mi-a fost ușor să spun da în fața inițiativei de a scrie o carte despre mine și sora mea, deoarece, împreună cu fratele nostru mai mic, noi ne petrecem foarte mult timp împreună. De fapt, în afara timpului petrecut de fiecare la școală, noi ne aflăm mereu în același loc. Ideea structurii micului meu jurnal mi-a aparținut în întregime, fără să țin neapărat să evidențiez trăsăturile fericite ale relației cu frate sau soră cu autism, mi-am adus aminte întâmplările fericite ca această joacă între ei dintr-o duminică dimineață. Astfel, când mi-am luat un teanc de foaia 4, m-am așezat la masa de sufragerie și mi-am readus în minte o imagine cu Kitty și am început să scriu întâmplările care mi s-au părut mie relevante pentru a descrie relația noastră. Mă întreb ce ar spune Kitty, sora mea cu autism, dacă ar putea vorbi despre poveștile mele. Am pornit foarte entuziasmat acest proiect. Nu pot să spun că scriu o carte, fi și eu cărticică, a fost visul meu, să știu că părinții mei încă păstrează primele dintre două creații literare, așadar, cu ceva experiență din trecut, am început să-mi aștept pe hârtie amintirile încă de când se născuse sora mea. Încă de când eram foarte mici, Kitty descoperise în mine un erou. Așa mi-a fost povestit de părinți, însă cu timpul mi-am dat și seama de acest lucru. Kitty mă căuta și mă urma în jocurile mele. Eu consider această legătură dintre noi ca fiind una normală. Copiii cu autism au probleme în ceea ce privește abilitatea de a se juca. Cu toate acestea, ei găsesc fericirea alături de alți copii prin diverse pseudo-jocuri. De exemplu, Kitty în mașină, când nu este supărată, ne vânează șercile mie și fratele meu. Eu ajut pe sora mea să facă lucrurile care pentru ea sunt dificile, cum ar fi să-și toarnă singură apa în pahar sau să se încalze. Eu consider că ajutorul meu, deși este materializat diferit față de cel oferit de alt frat, este cât se poate de firesc și de aceea am scris despre acest lucru în carte. M-am hotărât să scriu și despre bizareriile lui Kitty. Din fericire, la acest capitol am avut ce scrie, deoarece copiii cu autism dezvoltă niște comportamente și obiceiuri obsesive, deseori haioase. Kitty nu face excepție. Acestea sunt două pagini din carte pe care le-am ales pentru a vă arăta niște mostre de desene făcute de copii de la mai multe grădinițe, aflați sub îndrumarea artistului plastic Cosmina Maria Dracomir. Unii copii care au făcut aceste desene chiar au autism. Nu-i așa că sunt drăguțe? În seara lansării, pe data de 20 septembrie, la librăria Cărturești Verona, în campaniei Ajută un copil cu autism să meargă la școală, a Asociației Vicem Autism și a televiziunii Canal D. În
seara năsării, o seară memoriabilă pentru mine și familia mea, am fost pus să vorbesc în fața numeroase microfoane și camere de luat vedere, ceea ce am și făcut, însă cu emoții pe care nu le-am recunoscut pe moment, ci abia la câteva ore după eveniment. În schimb, mi-a plăcut foarte mult. Am încheiat seara năsării cu 10 de autografe pe care le-am oferit cu mult drag doritorilor. M-am simțit nemaipomenit în funcția de scriitor ce dă autografe fanilor săi. Mi-a plăcut foarte mult în seara lansării și mă bucur că am avut de data autografe. Aici mă vedeți pe mine cu chitară în brațe, deocamdată cel mai mare hobby al meu. Nu puteam să vă scriu despre acest hobby, întrucât Kitty este fanul meu number one. Această poză este făcută la a doua lansare a cărții, i-am și dedicat un mini-recital surorii mele. Tot în cadrul campaniei, am susținut lecturi ale cărții împreună cu vedete Canal D în diverse școli bucureștene. Lângă acești copii care sunt mai mici decât mine m-am simțit foarte bine, iar și ei au fost interesați de povestea mea. Sper că le-a plăcut, că eu m-am simțit foarte bine. Aici mă vedeți pe mine și împreună cu tatăl meu, care a alergat împreună cu mai mulți prieteni la Maratonul Internațional din București din anul acesta, cu tricouri cu cartea mea și cu numărul de SMS al campaniei, valabil încă pentru 2 săptămâni. Dacă doriți, sunați acum la 8842, costă doar 2 euro. Aceasta este mâna mamei mele, scufundată în apa mării. Am ales această poză pentru că, așa cum apare ea, curată, transparentă, luminoasă, colorată, clară, să fie primit și mesajul cărticelei mele de către cititorii ei. De ce în zbor barba nu crește? Ei bine, este secretul meu și al fraților mei, dar pe care îl dezvălui până la urmă în carte. Însă acum vă dau doar un mic indiciu pe care îl puteți deduce și din poză. Kitty, deși pare că merge, este un copil care s-a născut cu spirit liber și cu niște aripi invizibile zburătoare. Vă mulțumesc! Deci